Ikebana este o formă de artă tradițională japoneză unde emoția este creată prin aranjamente florale și care își are originea în ofrandele florale pe care călugării budiști le pregăteau la mijlocul secolului al XIV-lea. De-a lungul timpului au luat naștere mai multe școli Ikebana care au dus la abordarea diferitelor stiluri și tehnici. Zilele Culturii Japoneze este un festival care își dorește să aducă publicul român mai aproape de cultura japoneză, atât cea tradițională cât și cea contemporană, și este un festival care a ajuns la cea de-a 12-a ediție. Invitatul special la această ediție a Zilelor Culturii Japoneze a fost doamna Nicoleta Oprisan, profesor Ikebana la școala Sogetsu, cea mai mare școală din Japonia de Ikebana, de aranjament floral. Nicoleta Sensei este în același timp designer vestimentar, realizează parfumuri. Materialele de astăzi, primul material pe care îl folosim este papirus. Este foarte important atunci când folosim, pentru că în Ikebana folosim de cele mai multe ori materiale naturale, este important pentru a le păstra proaspete să le tăiem tot timpul cu odițele în apă. În felul acesta, planta absorbe apa în cadrul acestui proces și va sta frumoasă în aranjament mai mult timp. Școala Sogetsu Ikebana a fost fondată în 1927 și urmează un stil nou și nerestricționat. Este una dintre numeroasele școli care reprezintă Ikebana astăzi și care propune o abordare avangardistă a acestei arte. Nicoleta Oprisan este certificată ca instructor Sogetsu și lucrează ca artist Ikebana în Tokyo. Pe măsură ce am început să călătoresc în lume, mi-am dat seama că efectul limbii și a comunicării non-verbale este mult mai puternic decât cel al comunicării verbale cu ajutorul limbilor, indiferent cât de multe am putea. Și mi-am găsit această supapă, dacă vreți, această modalitate de exprimare prin limbajul florilor. Oricând, oriunde și de către oricine, acesta este motoul acestei școli care vorbește despre îmbunătățirea spațiilor prin această formă de artă. Sogetsu are un concept în care se poate face orice tip de floare oriunde și este o formă de meditație. Am început de la plăcerea de a lucra cu florile și am ajuns la tipologia japoneză. Ajungi să lucrezi după unghiurile lor, după creațiile lor și cu modul în care ei lucrează și se aliniază ceva între suflet și minte. Arta Ikebana, termenul umbrelă al cuvântului Ikebana în japoneză este Kado. Același do pe care îl folosim în karate do, în shodo, chado, ceremonia ceaiului, în arta de karate, arta caligrafiei și așa mai departe. Și în mod tradițional, kado se referă sau se traduce în mod aproximativ cu drumul florilor. Deși lucrările nu au o viață foarte lungă, orice proiect de acest gen este gândit în cele mai mici detalii cu o lungă perioadă înainte de a fi efectiv realizat. Pentru instalațiile Ikebana se folosesc în general materiale proaspete, crengi, frunze, flori de sezon. Aranjamentul Ikebana, spre deosebire de un aranjament floral, de exemplu, este întotdeauna judecat în totalitatea lui. Vasul și floarea. Dacă floarea este punctul principal pe care îl scoatem în evidență, vasul joacă un rol secundar. Dacă însă folosim, de exemplu, un vas care este ciobit sau care s-a spart, dar care a absorbit foarte multă istorie în lungul vieții lui, atunci valorificăm vasul, îl scoatem pe acela în evidență, dar aranjamentul se judecă întotdeauna în totalitate. Este practic la începutul erei Sogetsu Ikebana și în România încă nu este deschis practic nici grupul de lucru. Se termină acum o serie de cursuri în care au fost, așa cum ați văzut la început, s-au atribuit niște diplome. Eu sunt la nivelul 2. Frumos este că după nivelul 4 primești un nume de artist, ești acreditat la Academia Sogetsu Ikebana, iar după modulul 5 ai dreptul să predai. După ce a deprins tainele artei japoneze, Nicoleta Oprisan a hotărât să dea mai departe tot ce a învățat, astfel că de 12 ani predă Ikebana în stilul Sogetsu.